proiect cu bani europeni, cu finanțare 98% din partea organismelor europene și 2% din partea noastră, este prevăzută și instruirea personalului primăriei pentru managementul calității, mai bine zis, pentru asigurarea condițiilor de încadrare în ISO 9001 și 14001. Conform legii, toate primăriile ar trebui să fie autorizate pentru asigurarea calității. Noi însă am câștigat acest proiect cu bani europeni, deci nu mai facem această instruire și această autorizare pe banii bugetului propriu. În timpul cursurilor au participat din partea primăriei în prima săptămână 13 colegi, în a doua săptămână 17 colegi, pentru diplomă de manager al sistemului calității, de asigurarea calității, iar în ultima săptămână, deci în această săptămână, participă încă 10 colegi pentru managementul mediului. Fiecare dintre cei care au parcurs aceste cursuri, dacă, bineînțeles, au rezultate bune, vor primi o diplomă pentru asigurarea calității, respectiv managementul mediului. Noi am primit deja aceste diplome, zicem noi că am învățat bine și deja cunoaștem în principiu sistemul de asigurare a calității pentru ISO 9001 și pentru ISO 14001. Și nota ați obținut? Am obținut nota 10. Poate am fost și puțin avantajat pentru că la societatea comercială de unde am venit eu, la primărie, m-am ocupat în trecut de asigurarea calității, deci mai cunoșteam cât de cât noțiunile, dar ceilalți colegi au obținut note foarte bune, tot de 10, pentru că în timpul cursului am avut un dialog foarte bun cu lectorii, a fost interactiv și am putut să înțelegem foarte bine despre ce e vorba. Cursurile au durat o săptămână sau numai o zi, două? Nu, chiar au durat o săptămână. În fiecare zi, de fapt, de luni până vineri, am avut cursuri de 2 ori pe zi, dimineața și după amiaza. Am primit și un material de curs. Am avut și discuții pe subiectele de asigurare a calității, iar sâmbătă am avut examen. V-ați amintit de anii studenției prin aceste cursuri? Da, într-adevăr, în timpul săptămânii trecute m-am simțit din nou student, ca și colegii mei. A fost o senzație foarte plăcută, ne-am amintit că știm să învățăm. Am învățat foarte bine, poate am fost puțin rupți de activitatea primăriei de zi cu zi și, într-adevăr, cred că am învățat lucruri deosebite în timpul acestei săptămâni. Unde s-au desfășurat cursurile? La Brașov s-au desfășurat cursurile. Acolo a ales firma care a câștigat selecția de oferte pentru instruire. Acolo a ales să se desfășoare această instruire. Ne-am deplasat acolo cu un microbus, înapoi de asemenea și eu zic că lucrurile au mers foarte bine. Pentru primăria Câmpina. Din câte am înțeles, practic, de aici înainte, când cineva vine la dumneavoastră sau la oricine din primărie cu o problemă, nu mai este trimis de colo-colo de la un departament la departament, toate fiind un tot unitar. Sau explicați-ne dumneavoastră ce presupun. E puțin mai complicat. Deocamdată noi am făcut o instruire pentru managementul calității. Respectiv, în această săptămână se face o instruire pentru managementul mediului. Urmează implementarea propriu-zisă a proiectului, care constă, în primul rând, în întocmirea unor proceduri. Se fac proceduri pentru fiecare activitate din primărie, de la mișcarea documentelor, realizarea investițiilor, a reparațiilor și așa mai departe. După ce aceste proceduri vor fi realizate și sistemul intră în funcțiune, fiecare angajat care, deplasează un document sau desfășoară o activitate, va avea o răspundere și va semna pentru fiecare lucrare pe care o face, pentru fiecare operațiune pe care o face. De fapt, acesta este scopul principal acestui sistem de managementul calității, creșterea răspunderii angajaților pentru activitățile pe care le fac.